urmează, după cum ești din titlu, e a treia parte când jucăm Imvu, da. Și astăzi o să vă arăt cum să vă luați haine gratis. Deci, haideți să începem. Deci, în primul rând, intrați la shop. Vă faceți un look, nu contează? Un look. Să vă faceți. Nu știu, adică eu mi le-au pe ăsta. Nu vreau. Da, deci vă faceți un look așa, adică vă luați ce vreți voi, nu contează. Am ce cute e ăsta. Da. Nu cred că... Da, merge. Da, hai să găsim alții. Că am văzut un e cute. Nu mai îi găsesc. Ok. Uite că mi-au pe ăștia. Da. Chiar se potrivește. Și un păr. Ok, o să mi-l iau de aici, de la Hair. Pentru că n-am. Nu știu ce păr să-mi iau, că toate sunt cute. Ba n-am. Dar cred că totuși o să-mi iau acest păr. Pentru că uitați-vă ce look ce l-am făcut. Și vreau să-mi pun un avatar. Cute. Acesta. Uitați-vă ce bine mă potrivesc. Ok. Acolo dați pe 3 puncte alea. Dați pe inventory. Cum vedeți așa, mi-apare aici. Dați la Saved Locks. Și vă alegeți un caracter. Nu contează ce caracter. Pur și simplu un caracter. Ok. Și dați în același timp pe săgeata aia galbenă, da și pe plus. Da, nu o să meargă din prima. Uitați-vă, a mers. Deci, nu pot să cred. Chiar a mers. Și puteți să le folosiți doar la poză. La poze. Da. Și am mai făcut cu unul la ăsta. Am ales hainele și pur și simplu. Da, deci sper să vă placă acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, să scrieți multe comentarii. Bye!